motocicletă de sinucigaș în serie. E foarte important să fii integrat într-un fel de echipă. Salutare și bine ați venit la un nou episod, de data asta ceva diferit. Astăzi avem leitmotivul Toma Necredinciosul, și anume cineva care n-a avut încredere nici negru sub unghie că putem să-l ajutăm cu niște setări care să-i ușureze viața. Hai să vedem până la final dacă reușim să-i schimbăm părerea. Ok, prima ieșire, ideea este că am încercat să schimbăm între noi motocicletele, să vedem cum e balansată una, cum este balansată cealaltă. Cristi vine de pe un totuși cu totul altă configurație pe motocicleta lui. Zic, cum ai simțit-o pe asta față de a ta, la modul, așa, în primele cuvinte, ce-ți vine în cap? Cred că este un pic mai normal, accelerația e un pic mai agresiv, prima dată când dai accelerație un pic mai agresiv, dar mi s-a părut foarte stabilă pe denivelări, adică virajul de dreapta este celebra groapă, stă foarte bine. De asemenea, avem capul linii drepte din spate, tot așa, destul de nivelări, ea stă pe trasă, nu se merge deloc. Deci, ca primă impresie, la modul general, stabilitate în primul rând și motocicleta rămâne încordată pe viraj. Da. Hai să ne mutăm un pic la ta. E prea sus asta! Pula mea! Atunci am zis să o găsește și vorba și dacă ești să mă motă, nu dai pe tine. Asta e o motocicletă de sinucigaș în serie. Motocicleta ta, din punctul meu de vedere și în experiența acumulată până acum, este în primul rând setată ergonomic dezastruos. Adică ghidoanele astea sunt mult prea deschise, frâna este prea sus și să fii cu mâna în frână, trebuie să stai cu mâna așa ca să faci frână. După situația asta cu ergonomia, cea mai mare problemă a motocicletei asta este că nu rămâne încordată. Setările făcute în acest moment, practic împing motocicleta în sus. În momentul în care intri pe viraj, motorata trebuie să rămână plantată jos, trebuie să țină acolo. Asta o împinge totul înapoi. Asta nu știu cum reușit să mergi cu motocicleta asta. E mult de muncă la ea, dar toate se pot aduce exact ca în configurația de acolo și să te poți bucura de ea. Am zis la fel și cu manetele. Ți le pui cum îți convine, dar se vedea când ai plecat de la boxe că stai puțin cu mâna așa și așa, că asta te încordează, știi, dacă stai aici blocat, e... Zi, Adrian, tocmai ai venit din pistă. Ergonomic am rezolvat niște mari probleme.
Acum am lucrat un pic și la amortizorul spate. Motocicleta stă mult mai bine acum, dar nu strălucit. Cel mai bun feedback o să-l dea Cristi după ce o să fac toate reglajele astea. Mai avem un pic de reglat la partea frontală. N-am vrut să schimb totul odată ca să înțeleg exact ce se întâmplă. Înainte de toate reglajele, povestește un pic despre serviciul la motociclete. Când au fost servisate suspensiile față, spate? Nu se știe despre treaba asta. Acum trebuie să lucrăm cu ce avem la dispoziție și să încercăm să obținem un best result, care oricum nu o să se pună, pentru că în momentul în care o să servisăm și fața și spate, rezultatele o să fie diferite. Acum? Da. Este foarte important modul în care încarci motocicleta din gaz. Gazul este foarte important, așa cum ai spus și tu și ai observat foarte bine de pe margine. Pentru că dacă aberezi gazul sau dacă nu-l deschizi corect cum trebuie, motocicleta nu se încarcă din prima și ea apucă dacă și-a luat primul salt, nu mai e încărcată. Trebuie să fii foarte ferm cu gazul. Asta e o lecție foarte importantă, știi? Pare că e mult mai stabil acum, mai mult încredere în ea, nu mai țopă așa mult și pot să merg mult mai bine cu ea, mult mai corect. Am dat ăsta 51 gândit și l-am dat relaxat așa, știi? Normal, pentru că nu trebuia să te riști oricum. Exact. Deci trebuie să o iei Treptat. Da. Să împing punctul de frânare câte un metru până când ajung. Da, pentru că în situația puțin probabilă ca la avioane, știi? Da. De a te duce larg, te duci larg un metru, nu te duci drept, că ai zis că frate, poți să frânezi la 50 aici, știi? Ok, ziua de astăzi am venit și plecăm. Am venit băi și plecăm vaci sau am făcut ceva treabă? Nu, cred că am făcut niște pași importanți în direcția care trebuie și aștept să facem și pe următorii. Bun, asta e cel mai important de înțeles până la urmă, dacă tu ai simțit într-adevăr un real beneficiu vis-a-vis de motocicleta cu care ai venit, pardon, cacofonie, și motocicleta cu care pleci. Da, mare diferență. Pentru un pilot, chiar de la rookies, este important să aibă un mentor, un antrenor, sunt importante lucrurile astea? Categoric. Dacă vrea să devine din ce în ce mai bun, trebuie cineva să ghideze. Adică se poate singur, dar e o cale mult mai lungă și mult mai grea și mult mai scumpă. Poți să implici niște căzături. Este foarte important în momentul în care ai niște dubii cu motocicleta să lași pe cineva experimentat. Nu mă refer la mine, cineva experimentat din paddock. Cu cine te simți tu bine, cu cine ai vibe, cu cine ai chimie, nu contează. Important e să fii un om experimentat care să urce pe motocicleta ta și să-ți dea un feedback. Ce am găsit astăzi pe motocicleta lui Cristi era, adică nu știu, a fost un erou faptul că a reușit un. Ce best ai făcut anul ăsta cu motocicleta asta? 49. Deci a fost la un sinucigaș 49 best în timpul sezonului, iar astăzi ai făcut un 50. Astăzi a făcut un 50 după numai 2 intrări, după ce i-am dat un pic de apă caldă, apă rece. Ce recomandări ne oferă Bobby ca și profesionist pentru cei de la rookies și nu numai? Ce anume ne recomandă? Cum ar trebui să ne antrenăm noi? E foarte important să fii integrat într-un fel de echipă ca să poți să progresezi pe toate planurile. De exemplu, ce sfaturi i-am dat eu azi lui Cristi, s-a văzut că a îmbunătățit foarte mult după ce a făcut țineri setările mai bine la suspensie, pentru că i-a dat o încredere mai mare și atunci a putut să aplice mai mult ce i-am zis eu pe pilotaj. Da, să aibă un pachet. Dacă eram doar eu și, de exemplu, dacă motocicleta lui nu era îmbunătățită, era mai limitat în ceea ce putea să progreseze azi, pentru că nu avea încrederea necesară el personal în a conduce motocicleta. Dar așa, când a avut și un plus de încredere în a intra în viraj, a putut să aplice mai ușor ce am zis. O ultimă întrebare îți mulțumesc mult pentru Cristi. Tu ce părere ai? Are dreptate Bobby sau nu are dreptate? Da, categoric. Și nu cred că un om poate să le facă toate, deci trebuie oameni diferiți.
finalul de sezon îți oferă un pic de... ți-a ridicat un pic moralul așa pentru la anul, că erai debusolat total. Abia aștept să înceapă. Abia aștept să înceapă. Exact. Așteptăm în Spania. Asta a fost tot pentru episodul de astăzi și v-am promis că voi diversifica conținutul. Așadar, asta a fost un exemplu. Nu ezitați să ne contactați dacă aveți nevoie de ceva similar în pistă și orice alt sfat, orice comentariu sau vreo întrebare de pus, vă stăm la dispoziție în comentarii aici, vi le citesc pe toate. Și nu ezitați să ne contactați dacă aveți chef să ne uităm un pic la motocicleta voastră într-un context în care să încercăm să devenim cu toții mai buni. Sharing is caring. Și ca să dovedim treaba asta, apăsați și voi butonul de subscribe care este aici jos, un like și un comentariu fi chiar ok. Hai, ceau!